Băi, haideți să vă arăt foarele de aproape. Să-mi spuneți și mie dacă vă plac, dacă e ok. Dacă a făcut treabă bună, David. Încă o dată sunt David de la Polish Farul Profesional by David din București, sector 6. Faceți un screenshot, imediat vă arăt farurile. Imediat vă arăt farurile. Sector 6, strada Violetelor 52. Băgați pe Google Polish Faruri Profesional by David. Vă duce direct la mine. Astea sunt faruri care au 20 de ani vechime. Și de asta vă spun, nu vă cumpărați faruri aftermarket, pentru că nu o să arate mai bine decât astea. Nu o să arate mai bine și sunt fake, sunt aftermarket. Faceți-vă recondiționare farurilor mașinii noastre. Uitați-vă și voi. Dacă aveți ceva de reproșat, vă rog eu frumos să spuneți. Ăsta e unul, ăsta e al doilea. Nu există la mine, uite. Dacă vrei calitate, poți primi și calitate. Da? Hai să este un Logan vechi, vai de mama lui. Da, uitați-vă calitate. Că despre asta vă vorbesc. Intrăm în far? Haideți să intrăm. Uite, am intrat în far, fiți atenți. Să vedem becul. Ia să vedem, se vede becul? Se vede becul, se vede și filamentul. Ce aveți, mă? Preț da un privat, încă o dată faceți un screenshot să aveți numărul de telefon. Poate vreodată aveți nevoie de David să vă facă țiplă-țiplesc cu lacrima lui Davidescu. Vă pup, garanție 2 ani de zile, în 40 minute pleci cu mașina de aici din sector 6 București. Vă pup.